N-a trecut prea mult timp și din păcate avem și primul caz de furt la Duchess Nails printre comenzile noastre. Ceva total neașteptat, cel puțin din partea mea, ca unul dintre curieri să bage mâna în pachet. Noi la momentul acesta ne livrăm coletele cu Cargus, așa că dacă vede cineva de la Cargus videoclipul, îi rog să ne ajute, pentru că noi oricum o să facem o reclamație pe cale oficială pe e-mail, cu poze atașat cu tot. Am primit pozele acestea de la clienta noastră și anume îi lipsește gelul de construcție. Bă, un lucru foarte simplu, lipsește un gel de construcție. Acum stau și mă gândesc, maxim dacă era o fată care face unghii sau și lucra și ca și curier, sau poate prietena, soția curierului face unghii și folosește vreun gel de la Duchess, măcar să facă un video să ne zică dacă îi place gelul. Mai departe eu nu-mi dau seama ce poți să faci cu gelul ăla ca și curier, îl furi și ce faci cu el. Nu poți să-l întinzi pe pâine, nu poți să-l vinzi mai departe, nu prea e ce să-i faci. Așa că, să știți că rezolvăm, noi între timp vom trimite o altă bucată clientei, ne-am uitat și pe camere în depozit, s-a împachetat, a ieșit din stoc, e tot în regulă, pe factorie există, așa că a dispărut, are cutia, ați văzut și în poză, e trasă de ea. Asta e viața, mergem înainte, doar că nu m-am așteptat niciodată în viața asta ca un curier, m-am așteptat, nu știu, să bage mâna la un telefon, la un televizor, dar să bagi mâna la un gel de unghii, bă, chiar atâta de foame, mă.